creștină. Noi avem cunoștința lumii din prejurul nostru, așa cum o pricepem cu toții, cum o simțim. O lume polarizată. Polarizată înseamnă amestecătură dintre bine și rău, între lumină și întuneric, între iubire și cruzime, răzbunare. Lumea parcă e frântă în două, noi așa o știm. Mulți au numit lumea ca o jumătate, predominând în ea rău și moarte și cruzime. Nu putem însă, nimeni nu poate spune, ba e o evidență că lumea conține și minunățime și frumusețe și oameni cerești, iubitori de frumos și făcători de bine. Îngemănarea aceasta e componentă a lumii luminoase. Azi, lumea a zburat ca o pasăre din brațele tale, Dumnezeu, zice Lucian Duran. A zburat din brațele tale și s-a ofrând. A fost un eveniment din istoria lumii cosmosului, în care în acel moment, au intrat mușchind-o, creația de Dumnezeu a fost mușcată de păcat, de moarte și de rău, de suferință. Pentru răscumpărarea acestei stări, Dumnezeu au făcut mai multe făgăduințe. Lumea plângea și lacrimile ei erau de neșters de mâine omenească. Lumea durea, suferea. Domnul Dumnezeu ne spune nouă, stați-vă rog, fete. Liniște, vă rog. Iată, alesul meu, zice Domnul, în prorocia de la Isaia, iată alesul meu pentru care binevoiește sufletul meu. Alesul meu nu va striga și nu va grăita, ci în piețe nu se va auzi glasul lui. Apoi, ascultați, poezie curată. Trestia frântă nu va zdrobi și feștila fumegândă nu va stinge. Trestia frântă nu va zdrobi și feștila fumegândă nu va stinge. Astăzi, Evanghelia de astăzi se profilează pe această făgăduință. Pe darul Dumnezeului Cerului trimis lumii, ca trestia frântă să o ridice și să o îndrepte și feștila fumegândă să o aprinde, să o facă folositoare. Ați auzit Evanghelia? Evanghelistul Luca, capitolul 10. Un cărturar, învățător de lege, vine înaintea Domnului și îl întreabă o întrebare deosebit de înaltă.
legate de viață, cum se zice în vremurile noastre existențiale, de mare importanță și greutate, semn al unor preocupări deosebite. Ce să fac, zice, ca să moștenesc viața veșnică? Baiul acestui învățător de lege, foarte doct, învățat, baiul lui era că, despre Evanghelia, a venit la Domnul ispitindu-l. Nu atât de mult îl interesa răspunsul Domnului, cât eventual să-l încurce pe Iisus cu știința lui de carne. El știa foarte bine, erau foarte învățați învățătorii de lege, cărturarii poporului evreu. Erau doctori în meseria lor, cu titlul acela de doctor adevărat, nu doctor din ziua de astăzi, care sunt cam agramați. Erau foarte cunoscători în domeniu. Ce-ar fi să-l pun eu în încurcătură pe Hristosul? Pentru că legea noastră ne spune, ai datoria să-l ții de aproape, apropiație pe cel din neamul tău. Ori Iisusul, prorocul ăsta, zis prorocul din Nazaret, umblă în casele vameșe, ale acelor vrăjmași slugoi ai asupritorului roman care vin și ne șefuiesc de bruma de avere. Ba le întâmpine pe desfrânate și face de rușine pe reprezentanții legii, că le iartă. În loc să le omoare cu pietre în piața publică, el le iartă păcate. Și altfel de fapte face Hristosul acesta, parcă vrând să-l înfrunte pe Moise și legea noastră, să-l încurcă un pic. Să vedem ce vă zice. Domnul era Domnul. Iisusul era Dumnezeul Hristos. Bine, învățătorul îi zice, doar tu știi legea, ce-i scris în lege? Cum ai citit? Și ca să-și arate măestria, învățătorul acesta de lege, cărturarul acesta, nu citează din Scriptura poruncilor lui Moise, ci dintr-un comentariu la. Deci nu din eu sunt Domnul Dumnezeul tău și așa mai departe. Un comentariu. Chestiune tehnică. Deci era foarte priceput. Citează din exegeză, cum să zice, sau interpretarea poruncilor. Și spune Domnului ceva ce nici nu intră în porunci decât subînțeles. Să iubești pe Domnul Dumnezeu tău din toată inima ta și din tot cugetul tău, din toată virtutea ta și cu tot sufletul tău și pe aproapele tău ca pe tine. Ai zis bine, tu, zice Domnul. Ai zis grozav. Aceasta și vei fi fin. Și acum întrebarea care sfredelește ca un burghiu, dragi, ca un sfrede. Lumea, de când ea să se îndreptățească, întreabă învățătorul, dar cine e aproapele meu? Bătaia fiind la ce v-am spus mai înainte. Tu ești prietenul vamei și tu îl primești să se atingă de tine desfrânatele. Iar cartea spune, numai cei din poporul tău, dar nu așa, sub sancțiunea pedepsei, nu vă amestecați cu neamurile, ferească Dumnezeu să le luați obiceiurile, ferească Dumnezeu să treceți prin drumurile samaritenilor spurcați, nu mai vorbim de egipteni, de papu și așa mai departe, neamurile din prejur. Nu. Obstrucție, interdicții. N-aveți treabă cu. Și Domnul își arată
lărgimea de orizont și mai ales spațiul, granița deschisă a menirii sale și a dragostei sale. Menire și dragoste pentru care nu există nici graniță, nici diferență de limbă, nici de nație, și așa mai departe. Decât Domnul. Stai, zice Domnul, stai să-ți spun o pilă și o poveste. Cobora un om din Ierusalim spre Ierihon. A fost atacat de tâlhari, zdrobit, aruncat ca o cârpă în drum. Pe lângă el au trecut un preot, slujitorul templului, cel care cunoștea și făcea sacrificiile în numele Dumnezeului celui mare, cunoscător de legi și meseriaș între lui, care ar fi trebuit să se aplece spre suferință. Trece mai departe preot. Trece un slujbaș de rangul 2, un ajutor de-a preotului, Levit, așa se cheamă, din seminția lui Levi, un fel de diacon care noștri ziua acasă. Trece și el pe alături. Și vine un străin de neamul, necunoscut, nu din părțile locului, călător, purtător al destinului, cum ar zice, binecuvântat fie numele Andrei Pleșoros, cum ar zice, unul în itineranță, un pelerin, așa cum suntem toți. Trece un samaritan. Străinul acesta, necunoscutul acesta, spurtanul acesta, se apleacă asupra mormanului de durere și de sânge, îl oblojește, îl ia în spinare, îl pune pe asinul său, îl duce într-un punct, într-o casă unde putea primi ajutor, plătește pentru el. Acum, cine e aproapele? Întreabă Domnul. Preot care a trecut? Levitul care nu s-a mutat? Străinul, blestemat, care s-a făcut slujbă. Nu exista variantă de răspuns. Învățătorul a trebuit să confie cel ce a făcut milă. Hristos își ipostaziază, iconic, ca într-o icoană, propria lui menire, propriul lui destin. Eu, omule, am venit din afara lui. Eu sunt străin de păcatul. Nu am păcat. N-am avut neamul. Nu sunt din sânge omenesc. Am îmbrăcat carne și sânge. Venind de sus, mi-am impropriat starea voastră și mă plec pentru orice suflet, fără discriminare. Nu mai fac împărțiri. Eu voi răscumpăra toată durerea celui mușcat, fiecărui om mușcat de rău, de păcat, de plâns, voi șterge plânsul. Voi găsi trestia frântă și o voi îndrepta. Fiecare dintre cei ce vor fi veștilă, stins aproape, fumegând, voi sufla cu Duhul meu și voi aprinde lumină. Eu sunt aproape de voi. Eu sunt aproape de lumină. Du-te, urmează pilda aceasta. Acelui ce s-a plecat. Fă la fel. Cu alte cuvinte, urmează lumină. Și acum, dragilor, actualizare.
Doamne, cât e fi de samarinean și de iubitor, n-ai loc în lumea făcută de tine. Pentru că nu-i trebuie milă. În lume n-are ce căuta milă. Mila e dintre sentimentele și atitudinile îndepărtate de om. Omul nu vrea să fie miluit. Omul vrea să apuce prin putere, cu forța lui. Omul vrea să dobândească, să fie puternic. În temeliile omului a stat dintotdeauna dorința după putere. Căci puterea e de tărie pe pământ, tăria înseamnă bani și avuție. Și mai ales îi dă autonomie. Nu mai depinde de niciun Dumnezeu. Eu sunt Dumnezeu. E ipostaza omului dintotdeauna, dar parcă în zilele de astăzi s-a întărit. De ce s-a întărit? S-a întărit pentru că s-a întărit puterea omului cu toată tehnica, cu tot ajutorul adus de știință. Subliniez, nu diabolizez, nici nu acuz, nici tehnică, nici știință. Nu. Sunt darurile lui Dumnezeu, dar trebuie folosite în slujba omului. Bine, omule, uite de la mine, omule. M-am zbătut cu gândul acesta până am plâns și am scrâșnit și m-am rugat. Sau am suduit. Nu pot să cred în tine, eu, preotul din fața voastră, nu pot să cred în tine, omule, fiindcă ești mincinos. Fiindcă toată conducerea ta a lumii de azi, vă spun lucruri grele, dragi, politica lumii de astăzi, adică omul, cu toată arătarea de milostivire, de iubire, de facere, nu sunt decât spoieri. Politica lumii întregi e plămădită și clădită pe minciună, pe înșelătorie, pe duplicitate, pe ipocrizie, pe tratate de înțelegere mincinoasă. Să vă dau un exemplu. Unul cel mai la îndemână. Acum circulă făcând valul marea deconspirare a faptului că o nație a lumii, una din cele, poate cea mai puternică din lume, ce face cu iubiții ei prieteni? Cu toți cu care are tratat, ce face? Îi spionează pe lume. Să bagă în viața lor. Sisteme sofisticate de ultimă generație să asculte și telefonia, și internetul, și să intre în casă, să nu te miști fără să nu știe prietenul tău. Sesizați ghilimele, da? Să nu știe prietenul tău. Și odată Dumnezeu că s-a descoperit. Acum, să nu credeți că numai nația aceea puternică și mare e în ipostaza asta. Toate, știți cum e în spionaj? Toată lumea spionează pe toată lumea. Când te-am prins în ofs, ai descoperit, te sancționezi, nu te teme că prietenia stă până când pe masa mea sunt bucate bune. Când nu mai sunt bucate bune, vin și trec peste tine și le iau pe ta. Nici o problemă. Dacă cumva așa facem, ne bubăm, ne vorbim și minciuni și fraze, nu cred în tine. Omule, nu cred. Păi de ce nu cred? Vreau să vă mai spun de ce nu cred. Pentru că moră zi, v-am mai spus asta. Și știți dumneavoastră. Moră zi mii și sute de mii
de copii și de bătrâni de oameni, de foame, de nenorocire. Nu cred în politicile tale, omule, decât că vrei ascuns, așa ca printr-o mașinațiune infernală prin care să cucerești puterea și să domini lumea. Ăsta ți-e interesul. Vrei să ajungi monopolist al puterii și al bogăției. Te vei duce. Cel ce rămâne, te vei duce. Cu toate politicile tale și cu toate. De aceea, Domnul meu e Cel în care mă încred. Iisus e Cel ce mă mângâie. Iisus e Cel ce îmi dă sens. Calea Lui, drumul Lui, mila adusă, batjocorită de toată istoria noastră. Mila Lui va rămâne. Nu cred în tăria ta. Dacă l-alungi pe Dumnezeu din casa ta, din orașul tău, din viața ta, omule, te-ai rupt de viață. Mila aceea care s-a plecat să urme suferința și durerea. Un umilul Hristos care s-au plecat pentru și se pleacă pentru noi toți. În tine cred, Doamne. Tu ești politica mea, Tu ești averea mea și mai presus de toate. Ești mângâierea mea, cum v-am spus. Pentru că Tu ești un Dumnezeu care suferi cu mine. Nu ești închipuit nici mare, nici minciun. Suferi. Și când am în suferință un prieten, căci asta e condiția mea, omul e purtător de cruce, crucea se în suferință. Mi-e mai bine. Iar când însoțitorul acesta știu că transcende, adică poartă dincolo suferință, dă sens și din suferință se naște ce, dragi? Înviere. Viața ta. Mi-ești drag, Doamne? Mi-ești drag. Și poporul tău îi ești drag. Tu temeinicește-ne, întărește mai mult Emilia noastră de dragostea aceasta. Și chemarea ta să ajungă și în urechea mea și a voastră. Să te urmăm, Doamne, să fim și noi milostivi, că și destul suferință și durere în lumea depărtată de Tine. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și părtășia Sfântului să fie cu noi cu toți